Bună tuturor! Mă numesc Nadia Bârcă, vin din diaspora Londrei și astăzi fac parte din conferința Rocket Moldova. Mă bucur foarte mult și sunt onorată să fiu mentorul Mentor Me, să reprezint această comunitate frumoasă, prima comunitate din Republica Moldova adresată tinerilor și tinerilor profesioniști și reprezint astăzi și agenția pe care am fondat-o, agenția digitală Step Digital din Londra. Așadar, vă propun să urmăriți alături de mine aceste fișiere pe care m-am pregătit pentru ședința de astăzi. Mentor Me este prima comunitate de mentorat din Moldova. Sunt onorată să reprezint astăzi pe acești prieteni ai mei frumoși care au pornit această inițiativă în anul 2014 și de atunci au setat o multitudine de live-uri, au setat o multitudine de activități frumoase pentru tinerii din Republica Moldova și din România. Câte ceva despre mine, să ne cunoaștem. Sunt cofondator Step Digital și Academiei de Digital Marketing. Sunt mentor al Mentor Me și a Universității Birmingham din Marea Britanie. Am peste 15 ani de experiență în online marketing, în portofoliu generarea vânzărilor online valoare de peste 1 miliard de lire sterline pentru branduri de top din UK, cum ar fi New Look, Fashion, TalkTalk, Argos și multe altele. Am fost speaker și am participat la evenimente de rang înalt, cum ar fi Brighton SEO, Google, London Innovation Society și University of Birmingham, printre altele. Mă bucur foarte mult să mă aflu astăzi aici alături de voi. Mulțumesc tare mult celor care m-au invitat. Iar eu, la rândul meu, te invit la o ședință inedită, o tematică de bază de unde și pornește orice tip de campanie de marketing. E vorba de o ședință dedicată audienței pentru că audiențele sunt cele care ne reprezintă. Noi suntem și noi audiențe și respectiv în momentul în care facem orice tip de cumpărătură, fie ea online sau în mediul offline, suntem audiențele cărorva branduri. Tematica zilei de astăzi este: cum crește audiența brandului tău online? Dar înainte să începem, ceea ce am văzut că se discută în presa actuală, ceea ce m-am gândit că ar fi la fel interesant de vizualizat, este următorul element, și anume ce se cere a fi parte din ecuația aceasta de multitudini de tematici și titluri care se propun momentan pe piața locală. Și anume, dacă brandul tău are ceva de spus, cui se adresează acest mesaj? Cui se adresează produsul acestui brand sau serviciile acestui brand? Și cât de bine îți cunoști audiența, tu ca brand. Cum îi stimulezi interacțiunea cu brandul tău? Pentru că e foarte important să știi că până în momentul în care se face o vânzare oarecare, utilizatorul, care până la acel moment nu este client, are de parcurs mai mulți pași. Felul cum se parcurg acești pași, felul cum intră clientul în magazinul tău offline, ne dăm acum un exemplu, magazinul online, în momentul în care intră clientul acolo, cum se face interacțiunea cu angajații din magazin, cât este de plăcută interacțiunea, îi se oferă informațiile necesare de care are nevoie utilizatorul până a-și face o concluzie, își dorește sau nu își dorește să cumpere acest produs. Foarte mult contează ceea ce numim noi touch points, adică acele puncte de reper care caracterizează acel gen de relație care se formează între utilizator și brand până când utilizatorul devine cumpărător. Și cât de des comunici cu clienții tăi, cât de des comunici cu potențialii tăi clienți, cei care sunt momentan utilizatori, cei care vin în ideea de a vedea despre ce este vorba, despre ce sunt produsele, serviciile tale ca brand. Și vreau să vă aduc aici la cunoștință o statistică foarte interesantă. E vorba de o publicație din Marea Britanie, The Drum, renumită în digital marketing local, care ne vorbește că peste 95% din companii nu poartă niciun fel de dialog cu clienții lor. Ei, dacă la toate celelalte întrebări care vi le-am pus până acum, cum și cât de des comunici cu clienții sau cum îi stimulezi interacțiunea cu brandul tău sau cât de bine îți cunoști audiența, dacă la majoritatea acestor întrebări ați răspuns cu un oarecare nu,
atunci să știți că nu sunteți singuri cei care sunteți în posesia anumitor branduri, pentru că, într-adevăr, foarte multă lume, din păcate, nu alege să poartă un oarecare dialog cu clienții lor și nu este decât un regret acest fapt, pentru că în momentul în care nu se face dialogul cu clienții, se pierde din oportunitate sau, cum spuneam noi, lăsăm oportunitățile pe masă să plece de lângă noi și noi mergem mai departe crezând că lucrul cel mai important în relația între brand și client este ca clientul să facă cumpărătura. Ei, nu este așa. Până în momentul în care clientul face cumpărătura, este foarte important să vedem ce alte puncte de reper îi stau lui în cale, ce alte momente de interes apar până când se face cumpărătura. Așadar, vă propun un test. Cum comunicăm online? Și aici suntem la etapa căutării. Mare atenție aici ce am făcut. Am dat o căutare pe google.md la un termen anume și anume cărucioare pentru gemeni noi născuți. Din câte vedeți, este un termen foarte specific acesta. Nu am dat căutare pe un termen cum ar fi cărucioare pentru gemeni, da? Sau cărucioare pentru nou-născuți. Dar anume am vrut să specific ce fel de cărucioare sunt acestea, pentru că am vrut să văd cât de bine companiile locale știu să-și gestioneze aceste rezultate ale căutărilor cuvintelor cheie în rețelele cum ar fi Google de căutare, să vedem dacă sunt cât se poate de apropiate necesităților pe care le exprimă utilizatorul în momentul în care face acea căutare din cuvântul cheie. Ia să vedem ce avem aici. Avem versiunea A, și anume ea vine de la imag.ro sau .ro, cărucior pentru gemeni, de la emag.ro, ne spune titlul, iar în metadescriere ce avem? Ai nevoie de cărucioare copii tip gemeni? La imag, cărucioarele pentru copii au prețuri avantajoase. Plata este în rate, descriere de colet, EasyBox, retur gratuit. E clar. Punct B vine de la babybliss.ro, cărucior gemeni ușor de manevrat cu toate accesoriile, e vorba de titlu. În metadescriere ce avem? Cărucior gemeni 3 în 1, recomandat de la naștere cu landouri alăturat sau față în față. Peste 60 de astfel de cărucioare. Cărucior nou născut, transformabil și așa mai departe. Nu suntem acum față în față, mi-ar face foarte mare plăcere să știu că dacă am fi noi într-o sală în care ăsta ar fi fost un masterclass, să vă văd expresia fețelor și să-mi spuneți care credeți că este rezultatul căutării cel mai reușit, cel mai bine asamblat la nevoile de căutare a clienților. Este cel oferit de imag.ro sau cel de babybliss.ro. Eu în următorul slide vă dau un mic punct de reper, să vedeți care este opinia mea de specialist cu referință la aceste două rezultate. Personal, ce cred aici? Cred că ceea ce ține de imag.ro, listingul pe care l-a oferit firma aici sau companie este foarte focusat pe produs. Din câte vedeți aici, încearcă în mod automat să preia titlul acesta care a fost nuanțat în cutiuța aceasta de căutare, da, în search box, și în felul acesta ne spune că e vorba de, repetă practic întrebarea, da? Este și asta o strategie, dar este o strategie automată, botizată, îi spunem noi, da? Și mai departe, în metadescriere, ce ne spune? Ne spune că, uite, sunt cutare cărucioare, sunt prețuri avantajoase, pune accent pe preț, pune accent la plată în rate, la cât de ușor este să reîntorci produsul dacă dorești să-l întorci gratuit în termen de 30 de zile și așa. Deci foarte mare focusare pe produs. Este bine asta sau nu? Dacă este să comparăm cu următorul listing, care vine de la Baby Bliss, care ne spune, uite, chiar și în titlul, că este ușor de manevrat, cu toate accesoriile incluse, da? Recomandat de la naștere. De ce este foarte interesant felul cum ei au asamblat acest listing? Pentru că arată personalizat la nevoi. Asta vreau să zic că în momentul în care și-au făcut analiza și au procedat la descrierea, la meta description și au făcut teme de acasă foarte și foarte bine. Bravo!
Dar ce vreau să zic că nu toată lumea face acest gen de analiză personalizată la nevoie în momentul în care propune un rezultat la cuvintele cheie și vorbim aici de căutările online. Și nu este de mirare, pentru că peste 96% din vizitatorii site-urilor online, din păcate, nu convertesc. Vorbim aici că dacă cineva v-ar întreba care este rata de convertibilitate pe site-ul dumneavoastră actual și vei spune 3-4% de regulă, da? Pentru că restul 96% pleacă de pe site, probabil că în altă parte sau la concurență sau pleacă nesatisfăcuți că n-au văzut pe site răspuns la intenția sau la căutarea pe care au avut-o în gând. Dar, ca să vedem cum arată acea relaționare cu clienții, hai să vedem, să vorbim despre clienții care îți bat la ușă în formatul offline, că este cel mai ușor de făcut legătura. Hai să ne închipuim, aici avem un scenariu că ești un proprietar sau proprietară de un magazin de haine offline, se numește Siluete și Stil și uite, tu stai aici în față mai mult. Dar scenariul nostru derulează în Mamaia și întrebarea mea este cum ar arăta clientul tău ideal? Clientul tău ideal probabil că ar fi cu zâmbetul pe buze. Ai vrea ca el să-ți fie politicos, să deschidă ușa la magazin, să spună bună ziua, ce mai faceți? Și să cumpere produsul repede și să iasă pe ușă, făcând loc pentru un alt cumpărător. Cât de repede, da? Deci vrei să se purceadă lucrurile foarte dinamic, să spunem, da? Cum însă ar arăta un client al tău mai puțin ideal? Nu tocmai ca el. Asta este puțin cam prea supărat. Și totuși, un așa client este cel mai des supărat, neînduplecat, pune mii de întrebări, spune că concurența are prețuri mai bune. Ei, cu toții cred că am întâlnit astfel de clienți și în câteva cazuri probabil că am fost și noi gen clienți nesatisfăcuți care am plecat din magazin sau din locația unde ni s-au propus anumite produse pentru că nu ne-am simțit tocmai în apele noastre. Și după toate astea, mai și iese acel client neînduplecat pe ușa afară, fără să și procure ceva. Ce ghinion! Dar de ce avem nevoie de audiențe, totuși? Și vreau să vă propun această piramidă a lui Maslow, cum o numim noi în marketing. E vorba de piramida de nevoi pe care o exprimă un utilizator, un client, un potențial client în momentul în care are intenția de a procura ceva. Dar chiar și dacă nu are acea intenție conștientizată de a procura ceva, e foarte bine să știm care ar putea să fie nevoile la care una din ele sau câteva, brandul nostru ar putea să îi le satisfacă. În primul și primul rând sunt nevoi de bază fiziologice, da? E vorba de hrana, de post-somn, e vorba de nevoile de siguranță, să ne simțim în protecție maximă, protecția proprietății, drepturilor, libertăților, nevoi de conexiune socială, să ne simțim că suntem parte a ceva, a o comunitate frumoasă, unde fiecare se ajută la nevoie, da? Unde ținem să avem recunoaștere prietenilor noștri, da? O apartenență la cercurile sociale. Dezvoltare personală. Aici e vorba de demnitate, realizări profesionale, satisfacții personale, reputație, prestigiul, toate țin de această categorie. Și actualizarea eu-ului până la urmă, da? Creșterea țelului, fie că e în carieră, fie că e în vânzări pe site-ul dumneavoastră, da? Deci tot felul de acestea de realizări la care tindeți, da, până la urmă, care sunt probabil de cele mai multe ori cele dictate de profitul pe care îl doriți să-l aveți. Și de aici, ce tip de audiențe atrage brandul tău, da? Deci, din tipul acela de nevoi pe care brandul tău ar putea să le acopere, ne referim la piramida lui Maslow, de exemplu, că este cea mai de bază în ceea ce ține de marketing, da? Mai departe mergem la ce tip de audiență atrage brandul tău, da? Că sunt foarte multe, cu toții suntem foarte diferiți ca audiențe. Și aici vă propun un sistem de valori și audiențe atrase. Și anume, ce vreau să vă spun aici? Vedeți aici în față domnișoara își alege tot felul de materiale și hăinuțe. Dar vreau să fac o referință aici la personalitatea brandului și anume, pentru că avem un sistem de valori actuale, de cele mai multe ori le numim funcționale, adică valorile acele de bază, că iarăși ne referim aici la acele branduri care nu spun decât ceea ce este pe față, da? Branduri, cum le numim noi aici, fără mască. Adică îți propun un produs
de care tocmai ai nevoie, un produs curent, cum este hrana, cum este aceeași haină de uz diurn și tot așa. Adică sunt niște valori foarte bine percepute. E vorba de următoarea valoare aici, aspirațiile mele sau cele spre care tind. Da? Aici ne referim la cele branduri care îți dau acel un sentiment de vreau să fiu. Și un moment situațional, cum sunt percepute într-o anumită situație, da? Soluție temporară pe care îți oferă anumite branduri prin personalitatea, felul cum se impun. Și aici vreau să vă duc la cunoștință niște exemple de branduri locale și cum s-ar ralia la fiecare din aceste categorii de valori de brand. Uite, de exemplu, Linela, alături zi de zi, spuneam de zi, da? Valorile de zi, ce tipuri de produse propun. Și este un brand fără mască, cum îl numim, da? Vorbim aici de Hugo Boss. Este aspirațional pentru că îți propune ce vrei să fii, da? Nu neapărat felul cum ești perceput la ziua de astăzi, dar îmbrăcând o haină mai deosebită, cum vrei să fii perceput într-un anumit domeniu, sau că e vorba la servici, sau că e vorba de o invitație mai specială. Și avem mai jos duty free, da? Soluție temporară și ocazională, funcție de situație. Mergem mai departe. Cum valorile brandului afectează percepția și atitudinea audiențelor lor? Ei, vedeți aici, de exemplu, atitudinea, Linela, cheltuie puțin și des, da? Pentru că sunt nevoile zilnice. Și duty free-ul, de aici, cheltuie mult, repede, dar și ocazional, da? Asta se întâmplă atunci când ești în proximitatea sau în vecinătatea cu acest tip de magazin sau acest tip de servicii. Așadar, ca să putem să solidifiem acea relație între personalitatea brandului, valorile pe care le reprezintă și cum am putea noi să facem și mai puternice acele tipuri de elemente pe care le reprezintă audiența și cum am putea să atragem ceea ce este cel mai important la clienții ideali, cum am putea să atragem acei clienți și să-i reținem de lungă durată cu noi. Numărul 1. Cunoașteți clientul. Întotdeauna este vorba de momentul de bază, da? Să cunoști și rapoartele, ceea ce țin de vizitatorii pe site, ceea ce țin de convertibilitatea acestor vizitatori pe site și așa mai departe. Sunt multe elemente de vizualizat acolo, dar în primul rând, cunoașteți clientul, motivele pentru care vine la tine pe site, motivele pentru care te alege anume pe tine din șirul acela de alternative pe care le are în față. Arată că îți pasă și fii ca Erin. Cred că ați văzut cu toții filmul acela Erin Brockovich, unde Erin ne spune cât de important este să îți pese de audiența cu care vorbești. Ori aici, Erin ce face? Simplu, ia un interviu de la unul dintre clienții pătimiți a anumite companii pe care o dau ei în judecată, da? Deci ea vrea să afle, uitați-vă la expresia feței, da? De asta am încercuit-o. Ea vrea să afle direct care sunt toate detaliile ce țin de experiența pe care a avut-o cu brandul respectiv, da? Ea arată prin expresia feței că îi pasă, da? Ea ia notițe, aici vedeți că ia notițe și e foarte pregătită să afle cât mai multe detalii despre ceea ce li se întâmplă, da? De aceea arată că îți pasă. Fii ca Erin. Mai ales când ziua de azi se pot face chestionare gratuite și se pot trimite la potențiale clienți, dar și la clienții actuali. Puterea chestionarelor. Ce întrebări le poți pune? Și anume, ce te-a adus la noi pe site sau în magazinul nostru? De exemplu, te-a adus la noi curiozitatea sau am văzut la un prieten și mi se pare că am vrut și eu să preiau ceea ce am văzut la prieten. Sau e vorba de o ocazie. Uite, trebuia să fiu invitată la o petrecere și era vorba de o ocazie. Hai să vedem cum se face asta. E vorba de o nevoie aleatoriu. Nu a fost decât o dorință de a-mi face o plăcere pentru că, uite, merit. Da? Deci sunt momente de genul cam ce tipuri de întrebări ai putea să le pui clienților. Și unde te informezi când cauți produsul X sau serviciile Y? Aici, de exemplu, avem o companie din Ohio care a trimis un chestionar clienților lor pentru că erau foarte interesați să afle unde se informează acești clienți despre alternativele serviciilor lor ca brand, ca să știe unde să-și expună reclama.
mai târziu, da? E vorba aici de tot felul de site-uri informative din domeniul în care activează ei, și anume de sports marketing, da? Așadar, este o modalitate foarte actuală, foarte ușor de realizat și una care fiecare brand cam ar trebui să o facă la diferite etape ale evoluției sale. Numărul 2. Serviciul clientelă, nu uitați niciodată de acel golden piece pe care îl numim noi, da? Sau aurul pe care îl aveți în fiecare companie, da? Cei care dețin informația de felul cum interacționează ei cu clienții, care sunt clienții mulțumiți, care sunt cei nemulțumiți. Investește timp în răspunsuri de calitate și livrate la timp. Și mai este un moment aici foarte interesant, l-a realizat și i-a dat un share, l-a distribuit compania CarWow în UK, cea care ține de arende de mașini, dar a făcut, pentru că sunt foarte data-driven, au făcut o analiză în care au arătat că, uite, calitatea răspunsurilor afectează și conversiile, nu numai engagement, ceea ce ține de felul cum își exprimă ei sentimentul față de brand, da? Dar e vorba și de conversia în sine. Și uite ce au scris ei aici, că dacă răspunsul este unul automat, da? Răspunsul la cererea exprimată de client este unul automat, și nu neapărat vine imediat, atunci interesul clientului față de brandul respectiv este unul foarte minimal, îl vedem aici, da? Iar conversia cea mare, cea de cel puțin o treime în plus valoare față de ceea ce vedem noi aici, da? Marja de 120 față de cea de 80, noi vedem aici că generează conversii înalte, da? Pentru că i s-a oferit răspunsul repede, dar în același timp și conversia este foarte mare. Numărul 3. Stimulează receptivitatea, interacțiunile cu brandul tău, da? Avem aici exemplu de la Netflix, care în felul acesta face o segmentare foarte frumoasă pe tipuri de persoane care interacționează cu ei din partea unei anumite familii. Sau este compania latestdeals.co.uk. Ei îți spun, uite, în momentul acesta ți-ai câștigat un badge, ți-ai câștigat acea denumire de chatty, adică iubești conversația, da? Adică ești foarte activ pe forumul lor. Arată că brandul respectiv ține cont de interacțiunile pe care le faci cu brandul lor. Și spre final, aici îmbinăm teoria și practica. Cum aplici cunoașterea audienței și planificarea unei campanii. Așadar, suntem la campania Poze de album cu noul Nikon Z7. Sunt aici arătate 3 tipuri mari de audiențe, și anume, îi structurăm pe studenți și pe vârstnicii cu elan, pentru că, de regulă, vârstnicii la o vârstă anumită în Marea Britanie au o disponibilitate ceva mai mare de resurse financiare, pentru că le pleacă copiii de acasă și au ceva timp și pentru ei. Sau aici studenții intră în aceeași categorie cu acești vârstnici pentru că încă nu au o anumită cale aleasă, nu sunt stabilizați pe ceea ce definește cariera lor actuală și respectiv fac parte dintr-o categorie diferită de audiență, de cei interesați să exploreze anumite cunoștințe din domeniu, da? Ori aici avem, în partea de mijloc, îi avem pe profesioniști, dar nu din domeniul de fotografie sau videografie, care studiază un nou hobby, da? Și încearcă să se reprofileze la un moment dat. Iar aici avem pe profesioniști din domeniu care nu se lasă ușor de convins și atât mai multe detalii. Ce vreau să spun aici? Trebuie să ne raliem la nevoile lor, și anume vor să învețe, să preia competențe noi. Cine? Studenții, vârstnicii cu elan, care au timp de așa gen de activități și vor într-adevăr să se perfecționeze pentru plăcerea lor, dar și pentru a face ceva nou. Cei din porțiunea de mijloc vor să-și păstreze serviciul actual, dar s-ar putea treptat să se reprofileze. Da? Vorbim aici de cine? De profesioniștii, dar nu cei din domeniu. Și suntem profesioniști din domeniu care caută aparatură nouă și sunt foarte influenți în cercul lor de prieteni. Da? Vorbim aici de un brand care cu asta se ocupă, vinde produse de videografie și de fotografie. Și cum ar trebui să arate oferta ta, da, ca brand? Ce ai putea tu să le propui? Studii, în primul rând, celor din categoria 1, aici, studenților și vârstnicilor cu elan.
Aceste categorii care este interesată, dar nu neapărat ca și profesionist în domeniu, ar fi foarte interesată de niște reduceri. Și partea a 3, ne referim aici la calitate, pentru că cei din această categorie știu foarte bine ce înseamnă calitatea produsului din acest domeniu, pentru că sunt profesioniști din acest domeniu. Așadar, momente de genul 2 la preț de 1 le-ar fi binevenite sau o reducere în schimbul recomandării. Și în final, ca să vedeți cum arată aceste lucruri, vreau să vă arăt și o reclamă care a fost realizată de către compania la care lucrez, Wax Photo Video, de echipa mea și uite aici ei dau un exemplu de un anumit tip de reclamă pe rețele sociale. Iar aici e vorba de un client care vorbește că de fiecare dată când a procurat ceva, fie ocazional sau de altă natură, sau a întors un produs, pentru că au și serviciul de a întoarce produse, spune că interacțiunea cu compania Wax a fost una cât se poate de pozitivă. Și mai sunt, uite, exemple de astfel de recenzii lăsate online, preluate de către brand în formula aceasta de chatbot, da? De conversație pe chat și care ne spune că au un rating foarte mare și anume de peste 31.000 de reviews, de recenzii lăsate online prin compania Trustpilot cu referință la compania Wax. În felul acesta crește conștientizarea cu privire la cât de bine cotat este brandul în rândul clienților săi, pentru că are 5 stele în rândul a peste 31.000 de recenzii. Puternic și în același timp mai jos, pentru că așa arată reclama, mai jos în partea de jos a videoului aveți expuse însuși tipul acesta de produse pe care compania le vinde. Deci o asociere între reclama de brand, de conștientizare de brand și mai jos puțin accent tranzacțional care vă permite să vedeți ce anume vând, că primesc atâtea recenzii, da? Iată, în stilul ăsta e vorba de un tip de procedeu pe care un marketolog îl poate propune de început în a relaționa cu audiența sa, o poate propune tuturor celor 3 categorii de audiențe. De aici vă spun mulțumesc pentru că ați fost parte din ședința mea de astăzi și m-ați ascultat până aici. Vă mulțumesc mult, dar dacă aveți careva întrebări sau doriți să ne conectăm online, vă propun aici la Fear Clubhouse, unde avem un eveniment pe data de 22 iunie cu cofondatorul de la Netflix, Mark Randolph, la care vă invit cu toții. Detaliile găsiți aici pe Instagram, îmi puteți scrie și pe DM. Vă invit foarte mult și vă mulțumesc tare frumos pentru timpul acordat astăzi. Ne auzim în următoarea ocazie. Mersi! Pa, pa!